Bun găsit la un nou semn de carte. Sunt Bogdan Papacostea, astăzi cu o ofertă de cărți pentru cei mici. Da, pe ei neglijăm în general, iată însă că le-a venit și lor rândul. E vorba despre trei cărțulii foarte simpatice, frumos desenate și cu un text extrem de prietenos, care li se adresează copiilor de peste 4 ani. Cu alte cuvinte, dacă nu pot citi ei înșiși, va trebui să vă ocupați dumneavoastră, părinților. Cărțile sunt oferite de editura All și au apărut în colecția Galaxia Copiilor. Una din ele mi-a atras atenția în mod special, se numește Alegeri în junglă și este, dacă vreți, o pregătire a copiilor pentru viața adultă, mai ales pentru ceea ce înseamnă democrație și alegeri. Știu, pare un subiect atât de insalubru și nepotrivit pentru copii, dar poate fi în același timp atrăgător și totuși atât de practic, pentru că vine și vremea alegerilor, nu peste mult timp, să știți. Haideți să vă citesc câteva fragmente din carte foarte simpatice. Prin voința poporului votează leul președinte, vicepreședinte leoaica. Iată cum sună și campania leului. Dragii mei supuși, sunt un leu familist. Mă trag dintr-un neam vechi cu tradiție. Toți leii din familia mea au fost regii ai junglei. Iubitul meu străbunic a fost cel care a alungat sconc și puturoși, ca animalele de bună credință să poată trăi liniștite. Am oferit locuri de muncă maimuțelor, care au deviat apa din râu pentru a-mi construi piscina. Dacă un lucru funcționează, nu-l schimbați. Pentru tradiție, votați leul. Și desigur, dumneavoastră, cititorii adulți, puteți să identificați foarte ușor portrete din lumea reală în această cărțulie, desigur, nevinovată. Și maimuța candidează. Toată lumea trebuie să voteze. E timpul pentru schimbare. Votul tău contează, maimuța președinte, vicepreședinte Flamingo-ul. Întâi de toate, afară cu leul. Am fost duși de nas. Ne-au promis că și noi, maimuțele, vom avea dreptul să ne bucurăm de piscină. Regele este la fel de viclean și de alunecos precum o coajă de banană putrezită. Lucrurile vor sta altfel sub conducerea guvernului meu. Vă sună cunoscut? Vom construi vizuini și cămine pentru toată lumea. Stop minciunilor! Maimuța președinte. Dar nu doar leul și maimuța candidează, ci și cobra. Pentru președinte, cobra, vicepreședinte, șoarecele. Sunt o cobră din popor. Am crescut în junglă, ca voi toți. M-am târât mult până să ajung aici, cunoscând toate văgăunile și toate cuiburile. Am înfruntat împreună marea secetă și am supraviețuit incendiilor și vânătorilor. Împreună suntem puternici. Votează cobra. Și, în sfârșit, pentru președinte, fă ca votul tău să conteze. Alege un candidat cinstit, Leneșul, vicepreședinte Buburuza. Animale cum se cade. E timpul să ne clădim viitorul împreună. Vreau să ascult cu atenție ce are de spus fiecare dintre voi. Nu mă judecați după nume, nu sunt deloc leneș. Pur și simplu nu grăbesc lucrurile. Și asta pentru că sunt de părere că un guvern eficient nu se construiește peste noapte. Vom izbândi cu răbdare și calm. Alegeri în junglă, portrete atât de actuale și atât de puțin ireale. Ai senzația că trăiești realmente o campanie electorală, de ce nu, chiar în România. Și ce s-a întâmplat cu Crocodilul, o cărțulie la fel simpatică, frumoasă, de Marina Moscvina, și O micuță poveste de iubire, o carte tandră și într-adevăr plină de tandrețe, o carte care ar putea să învețe pe copiii dumneavoastră ce înseamnă grija pentru lucrurile mici. Cărți foarte frumoase, educative, atrăgătoare, cărți care le-ar putea face copiilor dumneavoastră o bună introducere în lectură și în lumea literelor și a imaginilor în general. Citiți că nu vă face rău. Pe data viitoare!